Bună dimineața și bine ați venit la festivitatea de premiere, la cea de-a treia ediție a concursului Henri Coandă de matematică aplicată, fizică și biologie. Stimați elevi, stimați părinți, stimați colegi și stimați invitați. La această a treia ediție am avut un număr de 348 de participanți, dintre care 48 de elevi din Republica Moldova. Ne-au onorat cu participarea elevi de la Colegiul Teoretic Liceul Teoretic Gheorghe Asachi din Chișinău, Liceul Teoretic Mihai Eminescu din Hâncești, Chișinău și Liceul Prometeu Prim din Chișinău. Coordonatorul acestui grup este inimiosul profesor Ioan F. Todi, care împreună cu un grup de 8 colegi, 8 profesori, au venit împreună la acest concurs al nostru și sperăm că în baza parteneriatului cu Republica Moldova o să reușim în continuare să facem activități interesante pentru elevii noștri, atât cei din Iași, cât și cei de dincolo de Prut. În prima parte o să vă prezentăm un filmuleț prin care vom releva personalitatea celui care poartă numele acestui concurs, academicianul și savantul Henri Coandă.
aflat salonul la Arena Auzit de la Paris, Henri Coandă și-a prezentat avionul pe care l-a creat și care arăta neobișnuit pentru acea vreme, pentru că nu avea elice. Oamenii s-au mirat și s-au întrebat cum o să zboare. Adevărata sa invenție era sistemul de propulsie. După închiderea salonului, Henri Coandă a dorit să-și testeze noul propulsor. A pornit motorul și a observat cum cele două flăcări ieșeau și se lipeau amenințător de fuselajul din lemn al avionului. S-a concentrat pe această problemă și a încercat să reducă vibrația motorului, astfel încât flăcările să intre în făcașul lor. Avionul prinsese viteză și se desprinsese de la sol. Fusese primul zbor al unui avion cu reacție. După 20 de ani, a înțeles ce se întâmplase cu flăcările. Este vorba de ceea ce noi acum numim efectul cuantum. A studiat peste 35 de ani acest fenomen de atașare a unui fluid de mișcare la un perete învecinat. Prin creațiile sale, Henri Coandă a pus bazele construirii avionului cu reacții și a contribuit la dezvoltarea navigației spațiale. Am să încep festivitatea de premiere prin a mulțumi sponsorilor acestui concurs, în primul rând părinților, Comitetului de Părinți de la Colegiul Garabeti Brăileanu și dintre sponsorii importanți, SC Alpha Group SRL, editura Taida, editura Sigma București, editura Polirom Iași, Asociația ELPA a elevilor și profesorilor în Liceul Garabeti Brăileanu. Începem cu clasa a 4-a. La clasa a 4-a au fost un număr de 66 de participanți. Aș vrea să fac o paranteză. Datorită condițiilor meteo, în această primăvară, majoritatea concursurilor au trebuit reprogramate. Prin urmare, și olimpiadele școlare și concursurile pentru ele, care reprezintă, până la urmă, vârful educației, au loc cam simultan, sâmbătă și duminica. În numele colegilor mei vreau să vă spun, să vă mulțumesc, dragi elevi, că puteți și aveți puterea să participați la aceste concursuri. Știu că sunt foarte multe, dar sunt pentru voi și pentru devenirea voastră. La clasa a 4-a, deci au fost 66 de participanți. Premiul întâi, eleva Smântână Marius, de la Liceul Teoretic Gheorghe Asache din Chișinău. Premiul al doilea, elevul Lopotenco Alexandru, de la Liceul Prometeu prin Chișinău. Felicitări! Premiul al treilea, eleva Cojocaru Valeria, de la Liceul Teoretic Gheorghe Asache. Tot premiul al treilea, Coașpormac Mihaela, de la Liceul Teoretic Gheorghe Asache. Mențiune specială. Elevul Burac Ovidiu, Liceul Prometeu Chișinău.
Mențiune specială, Hangan Daniel, Liceul Prometeu Prim Chișinău. Diploma specială, eleva Pasat Nikita, Gheorghe Asachi, Chișinău. Mențiuni. Eleva Cernătescu Mălina, Școala Ionel Teodoreanu Iași. Elevul Rusnac Victor, Liceul Prometeu Prim Chișinău. Elevul Albișteanu Ștefan Constantin, Liceul Teoretic Vasile Alexandru Iași. Elevul Crețu Nicolae, Liceul Prometeu Prim Chișinău. Eleva Agitariu Andreea, Liceul Prometeu Prim Chișinău. Elevul Bâtcă Marâs, Liceul Teoretic Mihai Eminescu Câmpiș. Eleva Doni Daniela, Liceul Prometeu Prim Chișinău. Elevul Pălămidă Robert, Colegiul Național de Caracter de Iași. Eleva Banaga Nadina, Liceul Prometeu Prim Chișinău. Eleva Ieșanu Mihaela, Liceul Teoretic Gheorghe Asachi, Chișinău. Elevul Păslaru Ștefan, Liceul Prometeu Prim Chișinău. Elevul Pușcașu Florin, Școala Alexandru Vlacuț Iași. Eleva Rebegea Irina, Colegiul Național Gărăbeti Brejelu Iași. Eleva Bartic Emilia, Colegiul Costache Negruț Iași. Eleva Vicola Andreea, Colegiul Costache Negruț Iași. Elevul Covali Adrian, Liceul Prometeu Prim Chișinău. Eleva Burlacu Elvira, Liceul Prometeu Prim Chișinău.
Felicitări. Elevul Cojocaru Eduard, Colegiul Național Garabetic Brăila. Eleva Colac Denisa, Școala Mihai Pogălicianu Iași. Elevul Comanac Cosmin, Liceul Prometeu Prim Chișinău. Aș vrea să fac o mențiune. Liceul Prometeu Prim este liceu care e laboratorul pentru formarea lotului olimpic pentru gimnaziu și liceu din Chișinău, din câte știu. Da? Așa este, domnule Studiu. Nu e chiar așa? E aproape. Da. Liceu Mihai Eminescu Hâncești, Iucencu, Eugen. Eleva Cioban Andreea Rebecca, Școala George Cojucheș. Eleva Lazar Andreea, Colegiul Național Garabetic Brăila. Eleva Manic Milena, Liceul Teoretic Mihai Eminescu Hâncești. Elevul Ilghiz Ahmed, Colegiul Național Garabetic Brăila Iași. La clasa a 5-a au participat 75 de elevi și premiile sunt următoare. Premiul întâi. Elevul Vulpe Andrei, Liceul Teoretic Gheorghe Asache Chișinău. Premiul al doilea, elevul Hamza Eduard, Colegiul Național Mihai Eminescu Iași. Premiul al treilea, elevul Lupu Teodor, Colegiul Național Mihai Eminescu Iași. Tot premiul al treilea, eleva Popescu Adana, Colegiul Costache Negruții Iași. Mențiune specială. Elevul Morariu Răzvan Andrei, Colegiul Național Iași. Elevul Solotchi Andreea Romina, Colegiul Național Mihai Eminescu Iași. Elevul Frunză Sandrina, Liceul Prometeu Prim Chișinău. O mențiune specială pentru cea mai ingenioasă soluție la problema 2, pentru Sandrina Frunză. Da. Lupu Nicoleta, mențiune specială, Liceul Prometeu Prim Chișinău. Și tot pentru cea mai ingenioasă soluție la clasa a 5-a, Popescu Adana, de la Colegiul Costache Negruții Iași. Mențiuni.
Elevul Borcila Andrei Ionuț, Școala Ionica Iași. Elevul pensiune, elevul Tontici Sabina, Liceul Prometeu prin Chișinău. Elevul Purgaru Alexandru, Colegiul Național Emil Racoviță Iași. Elevul Stoian Claudiu Andrei, Colegiul Național Emil Racoviță Iași. Eleva Chirica Paula Andra, Liceul Teoretic Miron Costin Iași. Elevul Frățilă Vlad, Liceul Gheorghe Asache Chișinău. Elevul Scarlat Radu, Liceul Prometeu prin Chișinău. Elevul Saru și Matei Cosmin, Colegiul Național Iași. Elevul Boboc Corneliu, Liceul Gheorghe Asache Chișinău. Liceul Prometeu prin Chișinău, eleva Magdei Mihail. Mențiune, eleva Țeportei Sonia, Colegiul Național Mihai Eminescu Iași. Mențiune, elevul Păstrașcu Alexandru, Liceul Teoretic Vasile Alexandru Iași. Eleva Cheșcu Sânziana, Școala Bogdan Petricescu, Hargheu Iași. Elevul Gurlui Octavian, Colegiul Costache Negruț Iași. Elevul Lucian Costin Florin, Colegiul Național de Artă Octav Băncilă Iași. Elevul Bancu Paul, Colegiul Național Emil Racoviță Iași. Elevul Ioniță Bogdan, Liceul Teoretic Vasile Alexandru Iași. Eleva Popa Alexia Teodora, Colegiul Costache Negruț Iași. Elevul Ifrim Andrei, Școala Ion Creangă Iași. Eleva Diac Delia, Liceul Teoretic Miron Costin Iași. Eleva Stanciu Ioana, Colegiul Costache Negruț Iași. Eleva Breza Diana, Colegiul Costache Negruț Iași. Elevul Tudosir Gheorghe Daniel, Liceul Teoretic Vasile Alexandru Iași. Eleva Avram Maria, Liceul Prometeu prin Chișinău. Eleva Ioșico
Laura, Liceul Teoretic Mihai Eminescu Hâncești. Elevul Părială Codrin Mihai, Colegiul Național Emil Racoviță Iași. Elevul Șovan Valentin Ștefan, Colegiul Costache Neguți Iași. Și eleva Chelariu Emilia Mihaela, Liceul Teoretic Vasile Alexandru Iași. La clasa a 6 au participat 75 de elevi, premiile fiind următoare. Premiul 1. Elevul Cosma Tudor Cristian, Colegiul Național Emil Racoviță Iași. Tot premiul 1, elevul Mărț Alexandru, Colegiul Național Emil Racoviță Iași. Premiul al 2-lea, elevul Borș Bogdan, Colegiul Național Emil Racoviță Iași. Premiul al 2-lea, Crainiciu Ștefan, Colegiul Național Iași. Premiul al 3-lea, Strugariu Vlad, Colegiul Național Emil Racoviță Iași. Mențiune specială. Elevul Ioniță Teodor, Colegiul Național Iași. Mențiune specială, elevul Stanciu Ioan, Colegiul Național Emil Racoviță Iași. Mențiune specială, eleva Hanganu Alexandra, Colegiul Național Emil Racoviță Iași. Mențiuni. Elevul Bejan Valeriu Eusebiu, Colegiul Național Iași. Mențiune, elevul Fechet Șerban Daniel, Colegiul Costache Neguți Iași. Elevul Maximovici Ștefan Bogdan, Liceul Teoretic Vasile Alexandru Iași. Mențiune, Serghei Vlad Andrei, Colegiul Național Iași. Mențiune, Ciubotaru Constantin, Colegiul Național Iași. Tot mențiune, elevul Cojocariu Alexandru, Colegiul Național Emil Racoviță Iași. Tot mențiune, elevul Zugravu Ștefan, Colegiul Național Iași. Tot mențiune, elevul Petrovici Ștefan, Colegiul Național Garabeti Brăileanu Iași. Tot mențiune, elevul Prohozescu Ciprian, Colegiul Național Emil Racoviță Iași. Mențiune, Iovițe Bogdan, Colegiul Național Emil Racoviță Iași. Mențiune, elevul Manolache Mihai, Școala Alex Iași.
Elevul Anușca Popa Armand, Colegiul Național Iași. Elevul Iancu Teodor Radu, Colegiul Național Mihai Ionescu Iași. Tot mențiune, elevul Ciobanu Teofil, Școala Ion Simionescu Iași. Mențiune, eleva Mangalagiu Iasmina, Școala Titu Maiorescu Iași. Mențiune, elevul Buhra Alexandru, Colegiul Național Ștefan cel Mare Hărlău. Eleva Movileanu Bianca, Liceul Teoretic Miron Costin Iași. Mențiune, eleva Herghelegiu Andreea, Școala Bogdan Petricecu HD Iași. Eleva Istimoaia Angela Maria, Colegiul Național Iași. Elevul Cruceanu Cosmin, Școala Ion Creangă Iași. Elevul Gornicu Eusebiu, Colegiul Național Iași. Elevul Burghelea Florina Andrei, Liceul de Informatică Grigori Moisil Iași. Elevul Călin Constantin, Colegiul Național Ștefan cel Mare Hărlău. Eleva Dimitru Denisa, Colegiul Național Galametă Tregeanu Iași. Eleva Ciupotariu Cătălina, Școala Titu Maiorescu Iași. Elevul Popescu Vlad, Liceul Teoretic Vasile Alexandrie Iași. Și premiere la clasa 6, la clasa a 7 au fost 55 de participanți. Premiul întâi se acordă elevei Diaconu Cristiana de la Colegiul Național din Iași. Premiul al doilea se acordă elevului Cordoneanu Vlad, Colegiul Național din Racoviță Iași. Tot premiul al doilea, elevului Dominte Ștefan, Colegiul Național Iași. Tot premiul al doilea, elevei Minea Monica, Colegiul Național Iași. Premiul al treilea se acordă elevului Tomiță Ungur, Colegiul Național din Racoviță Iași. Mențiune specială se acordă elevei Orășanu Diana, Școala Bogdan Petricecu HD. Mențiune se acordă elevei Covic Alexandra, Colegiul Național Iași. Mențiune elevului Palagiu Horaci, Colegiul Național Iași. Mențiune elevului Stavarache Antonio, Școala Bogdan Petricecu HD Iași. Mențiune elevului Avram Valentin, Liceul Prometeu Chișinău. Mențiune elevului Ciocă, elevei
Ceucă Ingrid, Colegiul Național Iași. Mențiune elevului Sârg Victor, Colegiul Costache Negruții Iași. Felicitări! Mențiune elevului Grigorovski Teodor, Colegiul Național Iași. Mențiune elevului Târnovanu Vlad, Colegiul Național Iași. Mențiune elevului Bădărău Bogdan, Colegiul Național Emil Racoviță, Iași. Mențiune elevului Axintioe Claudiu, Școala Iordache Cantacuzino, Pașcani. Mențiune elevei Moraru Ioana, Școala Bogdan Petricei Gruhașdeu, Iași. Mențiune elevului Mandric Marian, Școala Ștefan Dursănescu, Iași. Mențiune elevului Căprian Andreea, elevei Căprian Andreea, Liceu Teoretic Ion Necuce, Târgu Frumos. Mențiune elevului Ojoc Sergiu, Liceu Teoretic Gheorghe Asachi Chișinău. Mențiune elevei Chirica Bianca Demetra, Colegiul Costache Negruții Iași. Mențiune elevului Bărleanu Andrei Cristian, Liceu Teoretic Dimitrie Cantemir, Iași. Mențiune elevei Iosub Justina, Colegiul Național Iași. Eleva Solcan Maria, Colegiul Costache Negruții, Iași. Și elevului Venin Andrei Cătălin, Liceu Teoretic Vasile Alexandru, Iași. La clasa a 8-a au fost 17 participanți. A coincis cu Olimpiada Județeană de Limba Română, la care mulți dintre elevi s-au dus să-și verifice cunoștințele, urmând și examenul național. Dar ierarhia se menține. Premiul întâi, Răducea Marina Andrei. Cunoscută la celelalte concursuri. Premiul al doilea, Stoleru Teodora, Colegiul Național Emil Racoviță, Iași. Colegiul Național. Felicitări. Premiul al treilea, eleva Dima Georgiana, Colegiul Național Emil Racoviță, Iași. Mențiune specială. Elevul Păcuraru Codin Iosif, Școala Bogdan Petricei Gruhașdeu, Iași. Tot mențiune specială, eleva Matei Ruxandra, Colegiul Național Iași. Andrei. Mențiuni. Elevul Oatu Justin, Colegiul Național Iași. Tot mențiune, elevul Cobzaru Mihai, Școala Titu Maiorescu, Iași. Mențiune, Danila Alexandru, Colegiul Național Garabeti Preireanu, Iași. Mențiune, eleva Ciolac Veronica, Liceu Teoretic Gheorghe Asachi. Am încheiat festivitatea de premiere, dar n-am încheiat întâlnirea noastră.
Aș vrea, în primul rând, să mulțumesc tuturor participanților și să dau cuvântul reprezentantului grupului coordonat de la Chișinău, domnului profesor Ioan Eftode. Să numim și distincțiile pentru concurs, împreună cu distincțiile pentru ceilalți colegi veniți la concursul nostru. Dar vă mulțumesc mult. Vă mulțumim celor de la Iași pentru organizare, pentru cei care au primit. Sperăm să ne mai vedem la alte concursuri, să mai aducem copii buni. Sperăm că la anul și la clasa de 5 și la clasa de 6 și 7 să luăm primele locuri. Nu vă spărați, dar știți că avem copii de spiet la Chișinău. A fost o coincidență noi cu multe olimpiade republicane, atât la matematică și la limbi moderne, așa că de-aia au venit și mai puțin copii. Poate veneam cu două totale. Noi, din partea Comitetul Organizatoric a Școlii Viitorilor Olimpici, avem aici un certificat de recunoștință cu medalie de aur. Se decernează domnul Alexandru Gabriel Mărșanu, profesor de matematică la Liceul de Informatică în Moisei, Iași, România, pentru parteneriatul și aportul adus în cadrul tuturor concursurilor Școlii Viitorilor Olimpici. Tot certificat de recunoștință cu medalie de aur se decernează Constantin Chirilă, directorul Colegiului Național de Brăileanu, Iași, România. Tot pentru aportul adus în formarea Școlii Viitorilor Olimpici se decernează doamna Liliana Romaniuc, inspector școlar general a Inspectoratului Școlar Județean Iași, România. Dragi profesori, stimați părinți și scumpi elevi, la noi în Chișinău este trecut o mare eveniment tot în cadrul Școlii Viitorilor Olimpici. Noi am trecut orizontul didactic cu profesorii din România, Ucraina și Republica Moldova. Ne-au ajutat mult colegii de la Iași în ediția unei cărți speciale cu toate materiale publicate de profesorii care au parte. La această conferință iau parte 124 de profesori. Materialele au fost primite înainte, au fost publicate. V-am dat cartea ieri noastră. A fost publicat cartea aici la Iași. Iar înainte de venit încoace, data de 1 martie, a fost ședința pentru aprecierea materialelor. Și vă pot spune că diplomul de gradul 1 și medalia de aur se acordă domnul Constantin Chirilă pentru participare activă în lucrările Forumul Științifico-Practic Pedagogic Internațional Orizontul Didactic. Eu vă mulțumesc pentru toate cele. Le zicem la copii la mai bine pentru următoare concursuri. Vă așteptăm la Chișinău la concursurile Școlii Viitorilor Olimpici. Vă primim cu drag. Mulțumesc. Și o să îndemnăm și noi matele profesorilor participanți la concursul nostru, profesorilor din Republica Moldova, doamna profesoară Smântâna Aliona. Domnului profesor Ciupotaru Stanislav. Doamnei profesoare Evtuhovici Valentina. Claselor primare și este o experiență
la început, când vin și elevii claselor primare. Ne-a bucurat mult să auzim că este de la Liceul Prometeu. Sperăm ca această zi să fie o spargere a gheții dintre Prut a celor două țări și dacă a fost luată sârma ghimpată, să fie luat și postul vamal, să putem trece mai ușor, să nu avem nevoie de vize, să aibă părinții probleme cu pașapoarte, pentru că și asta a fost o greutate pentru unii, că nu puteam trece. Să avem o trecere liberă și să aducem cei mai buni copii în continuare și să, prin aceasta să ne apropiem și spiritual și moral. Vă mulțumim pentru doamna profesoară Popa Ana. Doamna profesoară Ana Purici. Și domnul profesor Smântână Vadim. Și doamne profesoare Coșcormac Nicoleta. De asemenea, avem, din păcate nu a reușit să ajungă, este vorba de unul din profesorii de matematică inimoși, care stă la baza parteneriatului dintre școlile din Republica Moldova și cele din România, e vorba de domnul profesor Valeriu Galtan. Cu acestea, vă mulțumim mult pentru participare și vă așteptăm la următorul concurs național Garabetii Brăileanu de interpretare critică pentru clasele 4-12.